Povestea teiului de Mihai Eminescu. Blanca, știi că din iubire, fără de lege te-ai născut. Am jurat de la început pe Hristos să le-i de mire. Îmbrăcându-te în veșmântui, lepădând viața lumii, vei spăși greșeala mumii și de-o crimă tu mă mântui. Traiul lumii, dragă tată, cine vor, acela lese, dar sufletul mi-e vesel. Trinerețea luminată, dansul, muzica, pădurea, pe acestea le îndrăgi, nu chiliile pustii unde plângi gândind aiuria. Știu mai bine ce-ți priește, cum am spus, așa rămâie, pentru drumul cel de mâine, de coaste pregătește. Mâna ia la ocșoține, toate mințile și-adună, să ia lumea în cap nebună, parcă atât ai mai rămâne. Calul alb, un bun tovarăș, înșeuat afară așteaptă. Ia piciorul, pune în scară și la codru pleacă iarăși. Sara vine din ariniști, cu miroase o îmbată, cerul stelele și-arată, solii dulci, alungi liniști. Dar prin codru ea pătrunde, lângă teiul vechi și sfânt, ce cu flori până în pământ un izvor vrăjit ascunde. Îngânat de glas de ape, când un corn condui oșare, tot mai tare și mai tare, mai aproape, mai aproape. Iar izvorul, prins de vrajă, răsăria, sunând din valuri, sus în codrii de pe dealuri, luna blândă ține strajă. Ca din farmec, ea tresare și privind, uimită în lături, vede un tânăr chiar alături, pe un cal negru e călare. Oare ochii ei o mint sau aievea e adevărul? Flori de tei el are în părui și la șold un corn de argint. Ea privi atunci în jos, trece mâna pe la tâmple, iar inima se umple de un farmec dureros. El se dă tot mai aproape și cerșea copilărește, al ei suflet se răpește de închidea ei ploape. Cu o mână respinge, dar se simte prinsă în brațe, de o durere, de o dulceață, pieptul inima se strânge. Ar striga și nu se îndură, capul cade pe-a lui umăr, sărutări fără de număr, el îi soarbe de pe gură. O desmiardă și-o întreabă, iar ea fața și-o ascunde și așa de încet răspunde cu o voce dulce, slabă. Tot alături călăresc, nu au grijă nimănui și de dragi unuia altuia, el din ochi, se prăpădesc. Se tot duc, se duc mereu, trec în umbră, pier în vale, iară cornul plin de jale, sună dulce, sună greu. Blându-i sunet se împarte, peste văi împrăștiet, mai încet, tot mai încet, mai departe, mai departe. Sus în brazi, de pe dealuri, luna în urmă, ține strajă, iar izvorul, prins de vrajă, răsărea sunând din valuri.